cercetare ne interesează este datorată echipei de intervenție și implicării familiei și factorilor educativi. Mulțumim! În total, peste 500 de cadre medicale s-au instruit la Cluj. Pentru NCN, Alexandra Petrușca. Bine ați venit la subiectele zilei cu mine. Un mare filozof încă în viață din zona Clujului, pe numele său Ucuru, spunea: unde-i minte multe și prostie multă, mă copchile. Și cred că avea dreptate și cred că se referea, sau asta i s-ar aplica cu siguranță și domnului Dacian Cioloș, acest luceafăr al politicii românești. Că dacă a apărut el, nu mai trebuie să apară nimeni și faptul că apare înseamnă că trebuie să-l votăm mintenaș. Dar vedeți bine, domnilor, doamnelor, domnilor, Dacian Cioloș în ultimele câteva luni reușește performanța incredibilă de a-și tăia singur craca de sub picioare în timp ce se împușcă în gât ca Adrian Năstase, băgându-se în mocila propriilor sale minciuni. A fost dezvăluirea din Gazeta de Cluj cu PUNR-ul, a fost apoi faza cu faptul că nu-și aduce aminte dacă Virgil Ardelean, dita mai șeful securității pe stil nou, 21 sfert, i-a fost un sau nu. Apoi, nu și-a adus aminte unde a făcut armata. În fine, astăzi vă facem o dezvăluire incredibilă. Știți că în ultima vreme s-a tot discutat despre, a pornit de la un preot din Timișoara, niște alegații care se susținea că Dacian Cioloș a făcut de pază în fața casei dizidentei comuniste Doina Cornea. Și cumva aceste alegații nu au fost nicio secundă, cum să spun eu, comentate sau refuzate de domnul Dacian Cioloș, cum a făcut și în alte ipostaze. Și a rămas așa cumva în aer. Bă, ăsta unde o fi făcut totuși armata? Da? E, am aflat noi unde a făcut armata. De fapt, noi am aflat, a aflat Victor Lungu, redactor șef la Ziar de Cluj, care ne poate spune clar, pe șleau, ce și cum. O să și povestim de ce. Dar noi am aflat. A aflat pur și simplu Dacian Cioloș, știa de fapt. A, deci Dacian Cioloș. Da, păi vorba de o informație de pe Facebook-ul său personal. Fiți atenți. Deci știa pe când ne mințea, azi ne minte, dar știe. Dar știe. Dacian Cioloș s-a dat singur în gât, asta a descoperit Victor Lungu, dar mai mișto este faptul că dumnealui, acest om care vorbește despre fără penal în funcții publice, de care vrea o nouă Românie mai prosperă, mai frumoasă, meritocrată, acest nene a refuzat să răspundă unei simple întrebări acum câteva săptămâni. O să rog regia să pune mai întâi video cu întrebările, nu ăsta, imediat o să vin la dumneavoastră. A refuzat să răspundă la o întrebare incredibil de simplă și cu un tupeu pe care eu rar l-am mai văzut, poate la Găbiță Oprea l-am mai văzut, că tot discutam în seara asta cu un bun prieten despre el. Deci Dacian Cioloș, la întrebarea unui ziarist: domnul Cioloș, unde ați făcut armata? Zice: nu îmi aduc aminte. Băi, ce bărbat ești tu care nu-ți aduce aminte unde ai făcut armata? Când adevărații bărbați țin minte și arma pe care au avut-o, ce indicativ avea. Haideți să vedem gestul plin de tupeu al marelui Dacian Cioloș de acum câteva săptămâni. Dacă puteți spune câteva lucruri de activitatea de la UNR și să spuneți când a făcut armata. Pentru că există o serie de, să zic așa, informații cum că ați fi recuzat de un serviciu secret. În primul rând, eu n-am făcut parte din niciun partid politic, nici din PUNR, nici din alt partid politic, înainte de a mă scrie în Plus și înainte de a fonda Mișcarea România Împreună, care din păcate n-a putut fi înregistrat, și apoi știți toată povestea cu Plus. Deci din niciun partid politic nu am făcut parte, am declarat-o deja, și orice poveste pe acest subiect e o speculație pe care trebuie să-și asume cel care o afirmă. Armata am făcut-o în Cluj
și apartenența sau nu la vreun serviciu de informații, am declarat-o foarte clar. Și invit pe cei care speculează lucrul acesta să facă exact ce am făcut eu. Și anume o declarație pe proprie răspundere că nu sunt pilotați de niciun serviciu de informație, că n-au fost membri ai securității, că n-au colaborat cu securitatea, că nu colaborează cu niciun serviciu de informații nici din țară și nici din străinătate, și după ce voi vedea această declarație semnată, putem discuta. Până atunci nu-mi pasă și nu dau doi bani pe acest gen de afirmații și sper ca toți românii care vor să știe adevărul să asculte lucrurile acestea. Dar mai țin minte unitatea militară? Nu mai țin minte unitatea militară și nici nu văd de ce aș spune. Sunt informații care nu știu dacă sunt publice sau nu, n-am nimic de ascuns și nici nu o să intru în jocul acesta în care să caută să se scormonească tot felul de idei și de speculații legate de ce am făcut și de ce n-am făcut. Cei care lansează pe la spate și care chiar finanțează și plătesc, și nu eu spun, au spus o anchete jurnalistice care au demonstrat lucrul acesta, care plătesc oameni care lansează astfel de speculații, aceia trebuie să vină și să dovedească în fața justiției dacă au călcat pe bec sau nu. Pentru că acolo, în zona aceea, o să găsiți sursa acestui gen de informații și mă aștept, evident, și la alte lucruri, dar să fie foarte clar, nu o să mă impresioneze deloc lucrurile acestea. Am trecut de perioada asta în care să-mi fie teamă de genul acesta securistic de acțiune a celor de la PSD, care au moștenit, nu știu cât au moștenit din foști securiști, dar cu siguranță modul de acțiune l-au moștenit și îl vedem foarte clar atacând și justiția, atacând oameni care le deranjează jocurile pe care le fac în România de câteva decenii. Se cam termină jocul ăsta și noi vom contribui atât cât vom putea cu sprijinul românilor. Așa îmi plac ticurile astea, ticurile verbale de țăran din sălaj ale domnului Cioloș, îmi plac foarte tare. Atăcând, da, dita mai bruxelezul, comisarul european. Nenea Cioloș, să ne fie cu iertare că vă deranjăm, dar ne doare în cot de solicitarea noastră de a scrie sau de a da declarații de necolaborare cu securitatea, Nenea Cioloș, că nu noi vrem să devenim premieri, europarlamentari sau președința României, ci dumneata. Așa că tu trebuie să faci aceste lucruri și să răspunzi, Nene, la toate întrebările. E bine, a fost o mare întrebare. Bă, totuși, de ce Cioloș nu comentează, nu spune ce s-a întâmplat, dacă a făcut cu adevărat armata, scuze, dacă a făcut de pază în fața casei Doina Cornea. Doina Cornea, dizidenta comunistă din Cluj, care a fost călcată în picioare și bătută de securitate și de miliție. E bine, Victor Lungu, care este un băiat foarte curios, în ciuda vârstei înaintate, nu s-a lăsat și, folosind acest mijloc de incredibil de social media Facebook, a găsit postarea în care Dacian Cioloș se dă singur în gât acum un an, cu emoția inerentă momentului anunțului decesului doamnei Doina Cornea. Să vedem un pic ce zice Nea Cioloș. Când eram militar în termen la Cluj-Napoca, în 88, am fost pus în situația împreună cu alți tineri soldați cu care făceam armata obligatorie să fac de pază la intrarea de pe strada unde Doina Cornea era arestată la domiciliu sau să patrulez pe lângă statuile din oraș unde împrăștiam manifeste împotriva regimului. Ok, o să las pe Victor Lungu să vedea foarte multe detalii. Eu vreau doar să remarcăm atâta, că domnul Cioloș este, nu aș vrea să spun că este lipsit de bun simț, că mă amendează CNA, dar este un tupeist inimaginabil când spune că nu-și aduce aminte unde a făcut armata, la ce armă. Pentru că nu sunt foarte multe variante, așa cum o să vă arate Victor Lungu. Dar vreau să vă spun ceva. Întrebarea pe care trebuie să ne-o spunem noi, avem încredere în acest om care face asemenea gesturi, care nu recunoaște sau se face că uită detalii importante din viața sa ca să le ascundă? Și doi, Nene, chiar dacă ai făcut într-un anume loc armata, ce te împiedica, frate, să recunoști lucrul ăsta? Pentru că erai un tânăr soldat în termen, nu văd motivul. Unde a făcut armata, măi, Victor Lungu? Deci, în niciun caz la popota unităților militare din Florești sau Someșeni. În atribuțiunile de luptă sau pază și apărare ale unităților militare, unitățile militare alea tradiționale n-aveau niciun obiectiv în interiorul orașului. Tactica și strategia armatei se oprea la porțile albastre ale orașului, dacă vă mai amintiți acel film celebru.
în interiorul orașului, singurii care acționau erau trupele de securitate, miliție, punct. Pază la un obiectiv legendat de către securitate, țufilaș și ăsta, nu putea face decât, dacă, ca militar în termen, decât un băiat care făcea, își efectua stagiul militar la securitate, miliție. Și nu la termen redus, pentru că aveau un statut aparte și erau considerați prin faptul că urmau să facă o facultate și cu alea 9 luni ale lor, că nu pot fi indoctrinați cum trebuie. Adică oricum erau suspecți din stat pentru că s-ar putea să devină ulterior intelectual. Erau știi? Intelectual. Intelectual, da. Da. Deci, Dacia Ciolos a făcut armata... La unitatea de securitate miliție de pe strada Pitești. Corect. Punct. Alta nu există în municipiu. Asta municipiu este ceea ce Dacian Cioloș evită să confirme. Pentru că, vezi, doamne, iarăși ar fi un subiect care l-ar asocia cu substantivul securitate. Îl... Trebuie să fii foarte prost. N-are da? Nimic. Emil Boc și-a pus pozele cu asta el în uniformă de securist. Deci, care... deci, oameni buni, încă o dată, faptul că Dacian Cioloș a făcut armata la securitate, miliție, arma, da? Puteai să ai neșansa să ajungi acolo. Nu deci înseamnă nimic, că nu tu cereai să fii acolo. Ca militar în termen, n-aveai de ales. Da, n-aveai de ales. Băi, și atunci, Victor Lungu, de ce să faci mizeria asta de, de circ public? Pentru că, sau din cauză că, sau cum vreți voi să o puneți, care e conotația pozitivă sau negativă? Care este? Păi, pozitivă ar fi fost pentru PNR și Vatra Românească, pentru că vorba aceea, ei știau foarte bine că securitatea a fost eroul națiunii și că Doina Cornea a fost un antierou. Ea, ca dizident anticomunist, a întinat nobilele idealuri ale naționalist ceaușismului, ăla pe care l-apărau Vatra Românească și Partidul Unității Naționale din România. Spunând Cristian Bădiliță, teologul și scriitorul Cristian Bădiliță de la Timișoara, afirmând chiar cu o săptămână înainte de acea celebră conferință de la Cluj, în care omul acesta nu recunoaște unde a făcut armata, că el a păzit poarta Doinei Cornea. Adică exact ce spunea de fapt chiar Dacian Cioloș cu o postare pe vremea când nu avea intenția de a face partid nou sau se încredea în platforma 100 sau Dumnezeu știe doar ce era. Doar tu ai avut curiozitatea să cauți acest lucru. Dar eu am lucrat pe tema asta Doinei Cornea. Dacă ți-aduci aminte, chiar la emisiunea asta i-am luat apărarea lui Dacian Cioloș zicând că un militar în termen n-avea atribuțiuni de filaj. Da. Deci eu am fost foarte cinstit pentru că am câteva lucrări pe această temă a filajului la Doina Cornea și a suferinței. Se cheamă unul din materialele mele publicat prin anii 96, Doina Cornea în Cleștele Securității, în care demonstrez cu nume, prenume, fiecare ce rol a avut în dispozitivul de la casa respectivă. Acum eu eram cu cei care chiar efectuau filajul, știam și oamenii care au fost aduși la intimidare din Câmpia Turzii, din Turda, din Gherla, nu ajunsesem și la militari în termen, pentru că oricum, fiind ultimul lanț sau ultima verigă într-un lanț de represiune, ei erau, ca să zic așa, un pic exonerați de... Dar n-ai de unde să știi în noianul de șicanări la care a fost supusă Doina Cornea, care e rolul tânărului Dacian Cioloș, poate niciunul. Marius Suc este în direct cu noi prin telefon. Marius Suc este șeful știrilor NCN. Marius, de ce acest gest al lui Dacian Cioloș de a ascunde acest episod din viața lui? Bună seara. Bună seara! Eu aș spune că ori este rușine, ori ascunde ceva, ori e pur și simplu amnezic. Am să vă spun o poveste. Să presupunem că în anul de grație 1987... un tânăr termină liceul agricol din Șimleu, Silvaniei, poate că îl cheamă Dacian, și știm că în acei ani nu aveai voie să faci armata în același județ în care locuiai. Dar părinții se gândesc să facă totuși mai aproape, că era mai bine. Ok, unde este mai aproape? La Cluj. Avem vreo pilă la Cluj? Și mă gândesc la cineva de la Cluj, care imediat după Revoluție a devenit adjunctul poliției la Cluj. Ce ziceți? E o poveste fezabilă? Numai o secundă. Deci acel cineva, vreau să spun, că se ocupa chiar de universitate,
din partea miliției clujene. Deci, din partea securității era un responsabil, din partea miliției alt responsabil. Iar acel cineva cu siguranță avea cum să-și ajute nepoțelul să vină mai aproape. Bun, dar încă o dată. Este doar o presupunere. Eu m-am interesat astăzi care erau criteriile prin care un tânăr care termina liceul ajungea să facă armata la securitate. Ei bine, în primul rând era acel dosar teribil. Dom'le, nu avea voie să aibă rude în străinătate. Okay. Părinții trebuia să fie curați lacrimă, bunicii. În urmă mult și grade de grad, rude de gradul 2, de gradul 3. Și în plus de asta, dacă el a terminat liceul agricol, să-mi fie cu iertare, nu trebuia să ajungă la securitate. Eventual la bucătărie, la securitate, să taie cartofi. Corect. Și atunci... La securitate erau tineri care terminaseră un liceu de matematică fizică, cum erau pe vremea aia, adică licee de top, sau care luaseră la facultate deja la drept, la economie. Deci să știi că în Cluj... Cu atât mai mult cu cât Dacian, lasă-mă să spun că am aflat acum 5 minute cu Victor Lungu, înainte de a intra în emisie, Dacian a cam ratat primul anișor la facultate, adică n-a prea intrat la facultate din prima, spun sursele. Asta vreau să vă spun și eu, pentru că s-a născut în 69, în 87 a terminat, deci a terminat în 87 și l-au săltat imediat în armată și... A terminat în 88, el luând la facultate în 89, potrivit CV-ului oficial. Exact, deci a făcut că în 94 a terminat facultatea. 5 exact, ani. A făcut cum se făcea atunci, un an și 4 luni de armată. Dacă lua la facultate în primul an, făcea doar 9 luni, parcă, da, sau un deci an. Nu era foarte deșteptuț de aceea, sau foarte muncitor, da, zic eu. O fi avut ghinion. Nu știu. Ce vreau să spun este... Nu știu subiectul, da. Deci nu, să nu fim răi. Da, deci cumva băiatul ajunge de la liceul agricol să o păzească pe Doina Cornea. Acolo a ascultat niște ordine, în mod cert. 30 de ani mai târziu, Marius Suc, domnul Dacian Cioloș, care vrea să fie europarlamentar, vrea să fie premier, sau a fost premier, nu și-aduce aminte la ce armă a făcut armata. Cum explici chestia asta de vreme ce Victor Lungu astăzi a găsit pe Facebook? Nu aud. Cum îți explici că refuză să-și aducă aminte unde a făcut armata? Din păcate nu vă aud. No. O să reluăm legătura, nu e nicio problemă. Deci hai că explic eu. Avem aici exact aproape o situație în oglindă cu a procurorului general Augustin Lazăr și cariera sa de procuror ceaușist. Forțez un pic pentru înțelegere. Dar este acea participare improprie de care vorbește și codul penal, ca să zic așa. Deci tu ai văzut și ai participat la niște acțiuni represive ale sistemului comunist. Nimeni nu poate să dovedească că tu, ca ultima verigă a lanțului cauzal într-un sistem de comandă, ai făcut sau n-ai executat sau ai executat un ordin. Poate l-ai executat dacă ți-a zis cumva ta-majorul cu care erai în patrulă, dă-mă o palmă la aia sau scuip-o în gură, să faci una de genul ăsta. Pentru că asta este, din păcate, problema cu Doina Cornea și asta am documentat, că de câte ori veneau diplomați în municipiu sau de câte ori se întâmpla cât un eveniment, se întețeau acțiunile represive. Era momentul în care o țineau efectiv, fără nicio hotărâre judecătorească, închisă în propria ei casă. N-avea voie să ducă nici la alimentarea să-și cumpere rația aia de jumătate de kil de zahăr sau de ulei, da? Ori s-a întâmplat ca odată Doina Cornea să scape din, să scape la magazin, deci la alimentarea din colț, ca să zic așa, milițianul care a fost de pază cu tot cu soldații lui, au luat o freză urât de tot. Drept pentru care a doua zi, unul din milițienii de acolo a bătut-o pe Doina Cornea, punct. Marius Suc este din nou în legătură cu noi, s-a întrebat, nu se știe de motive tehnice. Acum vă aud. Da, ne auzi acum mai bine, da? Da, da. Vreau să te întreb, de ce crezi că face Dacian Cioloș aceste
aceste circărele, adică acest show din care iese totdeauna prost, după părerea mea. Adică nu recunoști că ai fost membru în PUNR și Vatra Românească, ți se aduc dovezi. Neci că ești relaționat cu graderul de neapropiat cu Virgil Ardelean, apoi vii și confirmi dând mai multe detalii decât aveam nevoie. Refuzi să spui unde ai făcut armata, după care de fapt aflăm că tu te-ai dat singur în gât pe Facebook. De ce face toate astea? Cred că este o lipsă de știință de comunicare sau mai rău, e o lipsă de asumare. Okay. Pentru că, să fim serioși totuși, nu poate fi acuzat de nimic, cred, tânărul Cioloș la 19 ani, că păzea o stradă. Adică era un militar în termen, așa cum au fost zeci, sute de mii de militari în termen, inclusiv la securitate. Totuși, ar trebui să spui lucrul ăsta, inclusiv să-l explici. Dă-mi voie să te contrazic doar de dragul a face pe avocatul diavolului. Așa. Așa. Deci există acel lucru numit am executat ordinul, da? Soldatul este ultimul în acest lanț cauzal al comenzii, da? Deseori, da, inclusiv procurorii militari în cauza Revoluției i-au scos sau i-au exonerat de responsabilitate. Dar intervine excesul de zel. De exemplu, am avut în Cluj la Revoluție o situație în care un tovarăș caporal de la sine puterea băga baioneta în gâtul unui revoluționar în piața Mărăști. Ei, n-ai putut nici cum să-l exonerezi. Da, da. La fel totuși, și tânărul dacian, dacă s-a numărat, să zicem, dar asta n-avem de unde să știm, aici este o simplă speculație și încă o dată, repet, avocatul diavolului. Nu am de unde să știu că nu el este acel milițian care a bătut-o pe Doina Cornea cu ocazia X sau scuipată. Pe de o parte asta. Pe de altă parte, însă, totuși, ai păzit-o pe Doina Cornea, vuia țara întreagă, vuia Europa liberă. Se știa cine este Doina Cornea. Trebuia ca faptul că a păzit-o să fie un eveniment major din viața lui și e imposibil să-l uite ca să spună acum corect că nu a fost, că nu a făcut. Adică este unul dintre evenimentele majore din viața sa. A păzit-o pe marea Doina Cornea. Da. Și iarăși, inclusiv ca bărbat ar trebui să-și aduc aminte de alt mare eveniment, faptul că a făcut armata un an și patru luni. Și iarăși ca avocat al diavolului, știi, spune așa legea militară sau legea în general. Ordinul vădit ilegal nu se execută. Cel care îl execută răspunde în solidar cu cel care îl dă. Așa este. Aici m-aș duce puțin și în context, alte vremuri, lipsă de maturitate. Dacian Cioloș este într-un război total cu presa și vreau să te întreb dacă crezi că asta îi va afecta la final rezultatul la europarlamentare. Există foarte puțini oameni politici în lume care au câștigat un război cu presa. Este un fel de a fi al unui om politic care nu poate să aibă succes. Și să ne aducem aminte, Dacian Cioloș nu a câștigat niciodată un vot. Întotdeauna a fost numit, a fost plantat în funcții foarte importante, dar nu a participat la niciun scrutin, nu a câștigat voturi. Se știu câteva discuții pe care le-a avut cu oameni simpli pe stradă. Este catastrofal din acest punct de vedere. Nu are carismă, nu. Poate că este un om politic bun, poate e un teoretician bun, dar este imposibil să câștige voturi și este imposibil să le câștige dacă nu are o relație bună cu presa. Noi am încercat să sunăm la domnul Cioloș astăzi și acum văd că nu reușim. Dacă dumnealui dorește să intre în direct cu noi, este foarte bine venit să ne spună, chiar să ne spună ce crede despre situație, să ne răspundă și la alte întrebări. Marius, mai stai puțin, pentru că noi am făcut la NCN un mic indexar al minciunelelor domnului Cioloș. Una dintre ele este cea cu faptul că s-a dezis de Virgil Ardelean, cel mai longeviv șef al Serviciului de Informații, despre care a spus că nu-l cunoaște decât vag.
când Colo, adică la un moment dat se exprima chiar plastic, undeva într-un anumit secol, niște rude de ale noastre au stat undeva pe o cracă, parcă așa s-a exprimat, sau ceva de genul, un evenimentul zilei. Când Colo Virgil Ardelean este chiar un chiulsău, dragii mei, lucrurile cunoscute celor și abia acum câteva săptămâni după ce au apărut în spațiu public declarații că acesta a avut grijă de el chiar și în facultate, că îi ducea mâncare, vă amintiți poate declarațiile fostului șef al Senatului USMV, Ioan Oroian. A doua minciună, minciunică, a declarat că nu a făcut parte din niciun partid politic în tinerețe. Gazeta de Cluj i-a spart minciuna cu dovezi evidente care atestă că a fost membru al Uniunii Vatra Românească și a Partidului Extremist pe UNR. A treia minciună este că a mințit că nu-și mai aduce aminte unde a făcut armata și ziua de Cluj v-a arătat prin screen-ul prin care celor se cunoaște pe pagina sa de Facebook ce misiuni de luptă a îndeplinit în timpul stagiului militar. Practic a făcut armata la Cluj, la arma securitate, miliție și a păzit poarta dizidente anticomuniste Doina Cornea. Într-un text astăzi, Marius Fuc, Silviu Mănăstire, într-un editorial, zicea ceva foarte interesant. Zice, de ce ar trebui totuși lumea să voteze USR? Ca după o experiență cu ei, probabil regretabilă, să înțeleagă mai cât de periculoși pot fi acești oameni care zbiară peste tot că vor oameni noi în funcții, fără penali, când ei de fapt sunt niște sinecuriși să dea, de la Ghinea până la el. Tu cum vezi problema? Este absurd să te dezici de cineva din familia ta. E o chestie de demnitate, de onoare în primul rând. Corect. Dacă faci lucrul acesta, denotă un caracter slab. Ok, Virgil Ardelean, știm cine a fost, știm ce a făcut, știm că a transformat Serviciul Secret al Ministerului de Interne într-o armă politică de care au beneficiat prietenii săi politici. Știm cum a plecat din DGIP după ce a plecat din țară Omar Haysam, acuzat de terorism. Da, dar nu poți să te dezici. Este o parte a istoriei tale personale pe care trebuie să ți-o asumi. Și în cazul lui Dacian Cioloș vorbim din nou de lipsa de asumare. Lipsa de asumare când uiți că ai făcut armata la securitate, deși tu ca tânăr și, repet, fără să fiu foarte convins, nu cred că luai decizii, că băteai, că așa. Apoi... din nou, lipsă de asumare în ceea ce privește pe UNR-ul. Dom'le, există acte. Cum să spui, să continui să spui, nu e adevărat. Și apoi, din nou, lipsă de asumare față de unchiul său, celebra vulpe, Virgil Ardelean. Mulțumim frumos, Marius Fuc. O să te mai așteptăm în studio prin telefon. Marius Fuc este noul nostru șef la știrile NCN, noul producător. Un jurnalist foarte, foarte experimentat, foarte open-minded. Victor Lungu, astăzi am găsit în arhiva YouTube-ului o filmare de acum un an de care mă întristesc că nu știam. Am văzut multe filme cu Dacian Cioloș. O să vă distrați și dumneavoastră. De fapt, nu cred că o să vă distrați, că este destul de trist ce simți când vezi acest video. O plăcintăreasă, da. I-a arătat că vin de gogoș. Da, o plăcintăreasă din Iași pur și simplu îi dă cu frilul Dacian Cioloș într-o încercare a acestuia de a o convinge să-i semneze o listă. Haideți să vedem prima parte a discuției. Deci este foarte, foarte greu să trăiești, să răzbați în România. Și gata, te pierd timpul, eu îmi pierd clienți. Pare rău. Și gata, te pierd timpul, eu îmi pierd clienți. Pare rău. Și gata, te pierd timpul, eu îmi pierd clienți. Pare rău. Că da, eu nu știu, lucrurile astea care mi-a spus, nu știu. Da, dar face ceva ca să nu le mai repet nimeni. Păi face de mă întâlnă, nu se pune. Și nu ajunge singur, fără ajută. Noi tot timpul am ajutat și nimic nu am. Eu pot să spun în ce mă privește pe mine, nu pot să mă vorbesc de ceilalți. Da, știm când ați fost și la conduceri. Da. Știm când ați fost și la conduceri. Da. Știm când ați fost și la conduceri. Da. Tot ce mai e bun. Da. Vacanda conflict. Vacanda conflict. Și ai exprimat părerea care, să spunem, o are cel puțin 80% din cetățeni, dar refuzând să mă semneze. Da, pentru că, uite, își pierd încrederea oamenii din cap.
Am copii, am copil care a învățat foarte mult, a fost olimpic în această țară și a plecat datorită sistemului și datorită birocrației din România. Da? Deci fata mea a făcut dreptul, a fost arat, făcut masteratul în Madrid și nu vrea să profeseze în România. Și mai mult de atât nu semnez nimic. Și niciodată nu mai merge la vot pentru nimic în lume în România. Și atunci cum deci, credeți să se schimbe? Deci, totdeauna, iese cine se dorește și cine trebuie să știe că ajunge la putere. Dacă toți credem așa... Deci, așa am ajuns să credem. E păcat. Știu că e păcat și este foarte rău că nu mergem la putere. Știu și eu sunt un om care sunt pentru civic, în general. Dar nu, deci s-a ajuns în fața... Și atunci, dacă știți că e rău să nu mergem la deci vot... Deci, nu se mai poate, pentru că toți care ajung sus, este o vorbă bună a românului, vor să meargă numai să sugă ciolanul, să-l mănânce, deci a ajuns să-l roadă într-așa hal încât nici măduvă nu mai are ciolanul respectiv. Și pe noi ne roade. Și noi cei mici, cei care suntem mici investitori, deci noi privații, plătim foarte mult pentru statul român, nu ne dă posibilitatea de a da salarii mai mari la angajați și noi plătim enorm de multe dări. Foarte mult. Deci ne ia de pe noi și pe elea. Am ajuns să muncim, nu ne permite să avem salariat. Sau dacă căutăm salariat, stați am acolo un anunț, de 6 luni de zile, nu găsesc un salariat. Și cum credeți că o să se schimbe? Dar să schimbe, deci degeaba noi îl schimbăm pe Băsescu, îl schimbăm pe Constantinescu, pe Ilescu, pe Iohannis, da? Și vine altul care tu la fel. Nu conduce, da, și nu conduce președintele, conduce premierul, nu, da, premierul este condus din afară, deci tot ce este politic. De-aia deci, trebuie mers la vot la parlamentare. Da, și la parlamentare poate, sau la președinția. Dar la parlamentare, că dacă nu-i majoritate în Parlament, vedeți că nu poți să modifici legile astea care... Da, majoritatea și tot, vedeți cum a fost, da, și PSD-ul, a ieșit și după aceea a făcut tot ce a vrut el. Vedeți că dacă ne complace mascara asta, că nu se poate... Ehe, când nu ești pupat în cur de prietenii tăi din partid, din Alianța Vieții, parcă altfel e discuția cu prostimea, domnul Ciolăș, nu? Adică... Prostime nici vorbă, doamna Plăcintă Reasă era beton ca argumente, hotărâtă, i-a dat flit la Dacian Ciolăș, zis, du-te nene de aici că ai mai fost la conducere și n-ai făcut nimic. Cum n-a făcut nimic? A făcut. Ce a făcut Victor? Păi, din punct de vedere legal... A modificat legile justiției prin ordonanță de urgență, dar nu? Nimeni nu s-a inflamat. Nu s-a inflamat nimeni. Și apropo, că tot discutam noi despre celebra ordonanță 14, ăsta, deci subtilitatea ordonanței 14 constă în faptul că procurorul te poate ține 60 de zile unde vrea el ca procuror, fără nicio decizie a niciunui judecător, nici măcar a celui de instrucție. Asta ca să vedem de ce... naiba i-ar fi de folos această decizie a CCR PSD-ului, cum s-a zis. Deci așa de tare mă distrează pe mine oamenii aceștia în bulele lor, cum s-au bucurat ei foarte mult că CCR a zis, vezi una și vezi, doamne, a dat una caldă la PSD, una caldă la opoziție. Nu, le-a dat pe toate reci. Da? Ca să nu conteze. Ca să nu mai conteze, da. Deci... cam acolo e ce a muncit domnul Cioloș în perioada respectivă, dar noi avem tot felul de astfel de premier de mână dreaptă, cum le spunem noi, nu? Ca și Emil Boc, da? Care Emil Boc spunea la un moment dat, e o paranteză necesară asta, că este imoral să cumulezi salari cu pensie, da? Imoral. Și ce a făcut el devenind primar pentru a... sublinea această imoralitate. L-a angajat pe amicul său de liceu, cel cu care a terminat liceul de mânuță, pe domnul Marceluș Bonțidean, fost șef al Poliției Municipale Cluj, să fie șeful Poliției Locale Cluj, care a transformat Poliția Locală Cluj în pofida legii într-o poliție, pentru că poliția asta, deși legea interzice, lucrează în regim rutier, deși legea interzice duce semnele Poliției Naționale pe ea, are uniform, are grade, tot tacâmul. Dar când discutăm despre moralitate, că de asta am vrut să fac această paranteză, hai să discutăm un termen de egalitate a moralității. Adică ce am făcut eu când am fost premier? Nimic. Am făcut exact ce face PSD-ul astăzi. Da? Ia să vedem și partea a doua cu doamna Plăcintă Reasă, care îi dă flit domnului Dacian Cioloș.
Dar așa am ajuns noi românii să muncim ca sclavi, efectiv, oricum muncim la noi, oricum muncim la afară, muncim precum sclavul ca să putem trăi, nu să avem o bună stare. Aici e durerea cea mare a românilor. Să știți că cu analiza asta suntem de acord. Că altfel nu mă băgam nici, nu vedeam de meseria mea și eram foarte bine și ceea ce făceam. Păi, da, da, vedeți, dacă o facem toți așa, atunci, când vom avea 60-70 de ani, ce de așa o să ajungem, pentru că, uitați, eu am părinți de 70 de ani și cresc într-o pensie de nimic, trebuie să muncesc ca să poți să-i întrețin și pe ei. Asta este în România, pe când cei din afară muncesc pentru ei, pensionarii, ajung să meargă în excursii, da? Știți foarte bine, soția dumneavoastră fiind unde este? Da, dar ea e aici deci, 20 de ani. Bun, deci, dar știți foarte bine care este sistemul. Deci pensionarii în afară își permit o medicație, își permit un tratament, își permit o excursie, un concediu, nu unul, poate două, trei. La noi cu chiu, cu vai, dacă își permit cele 18 zile care dă casa de sănătate, odată la nu știu cât timp, în așa e, priorități. Cum am zis, suntem, deci, suntem de acord pe analizele. Deci noi românii suntem bai de capul nostru. Nu suntem tot așa, așa. Deci muncim și n-avem. Dacă noi spunem așa, atunci de ce ne merg că alții vorbesc despre noi așa și vorbesc despre noi urât? Că tot avut treaba asta că... Eu spun următorul lucru. Deci nu, noi muncim foarte mult. Deci eu sunt un om care plec dimineața la 4:30 din casă și ajung seara acasă. Și stau și mă întreb pentru ce am muncit de ziua respectivă. Eu nu am un concediu. Nu-mi permit să mă mai duc într-un concediu. Nu-mi permit să investesc în afară tot timpul ceva nou în firmă sau să plătesc dările. Să fiu tot timpul 25 al lunii cu toate dările plătite, absolut toate, că dacă nu a doua, a treia zi, îmi intră la bănci proprii pe firele cec, da? Și atunci eu și, sau mă duc la un medic de familie și mă întreabă, dar aveți dările plătite? Și să fac ceva normal, că tu ai dările la zi plătite. Sau să primești un proiect de trimitere la medicul de familie după, din 3 în 3 luni. Deci tot ce este la noi este exagerat față de român. Deci față de om. Deci suntem înjosiți în țara noastră. Suntem efectiv îngenuncheați de tot ce înseamnă sistem medical și chiar cu învățământul. Copiii nu mai au acum, știți, cu respectul de sine, nu se duc la școală. Azi, da, mâine, nu. Trece, nu trece, ia bacaloriatul, să pleacă în străinătate, duce la mama, la bunica, la străbunica, așa. Sau chestia cu ajutoarele sociale. Foarte mulți bani se dau pentru ajutoare sociale. Pentru un om care este cu adevărat necăjit, care într-adevăr nu poate să meargă. Sunt oameni care au un ochi lipsă. Eu am avut tată care a avut un ochi lipsă. Mă duceam cu el o dată pe an ca să vadă dacă eu crescut ochiul. Deci la 74 de ani mă duceam și tot făceam, reînnoiam dosar. Deci dacă stau așa și le spun pe toate, m-ar durea capul și ne-ar trebui multe zile. Deci este foarte, foarte greu să trăiești, să răzbați în România. Și gata, pe pierd timpul, eu pierd clienți. Pare rău. Că da. Eu le știu, lucrurile astea care mi le-a spus, le știu. Da, dar face ceva ca să nu le mai repet nimeni. Păi face de masă ajunge să fie să faci. Și n-ajunge sigur fără ajută. De tot timpul am ajutat și nimic nu am ajutat. Eu pot să spun în ce mă privește pe mine, nu pot să mă vorbesc de ceilalți. Da, știm că n-ați fost și la conducere. Da, tot ce mai bun. Sănătate. Va canda conflict. Și ai exprimat părerea care, să spunem, o are cel puțin 80% din cetățeni, dar refuzând să mă semneze și, măcar... Da, pentru că, uite, își pierd încrederea oamenii din cauza modului în care s-a făcut politică până acum, din păcate. Domnule Cioloș, nu e prima dată când veniți la Iași, ați venit de această dată cu o discuție aici la Iași, vreau să vă întreb pe ce mizați aici în Iași. Pune problema să mizăm. Mizăm pe ieșeni, în primul rând. Pe ieșeni și pe dorința lor de a face lucrurile mai bine. Și vrem să vedem cum putem să le facem împreună, să le gândim împreună. Am venit la Iași, de data asta, ca să pot să discut cu oameni. Și să văd care sunt așteptările. O mare parte din ele le știu. Dar important să găsim și soluții împreună. Nu, nenea Cioloș, dumneata ai fost premierul țării. Ai ajuns într-un noroc chiar că te-a pus Dragnea acolo premier, da? Dragnea te-a pus. N-ai făcut nimic, omule. De-aia oamenii n-o să te voteze. Victor Lungu, nu sunt proști românii așa în dezbateri când vine camera video peste ei. Dar la vot? La vot, după cum vezi, nu prea se mai duc. Dar alta e problema, de fapt. Că discutăm de încredere. Tu ai văzut că servești platitudini. Te duci ca politician și le spui nu, noi mizăm pe ieșeni. Ce înseamnă a miza pe ieșeni? Să facem totul să fie bine, să nu fie rău, da? Da. Ia că am văzut un discurs de Boc mai tânăr,
cu platitudini, da? Din 30 de ani de guvernare post-decembristă, 17 ani jumătate sunt PSD, restul de 13 jumătate, de 12 jumătate sunt ai noștri, mă, oamenii de dreapta. Ei, în ai noștri, oameni, sub guvernarea lui ai noștri, eu cred că n-am fost mai oprimat niciodată de când mă știu. De exemplu, sub prietenul amicul meu, Emil Boc, marele premier Emil Boc, mi s-a demonstrat în mod clar că degeaba am semnat un contract pe 30.000 de euro și mi-a intrat mie în cont 30.000 de euro la bancă. Pentru că au venit și mi-au demonstrat la modul cel mai grosolan, cel mai mizerabil, că am luat 36.000 de euro. Adică s-au dus, s-au schimbat în lei la data intrării banii pe care i-am primit de la Uniunea Europeană. Și s-au dus și au schimbat, deci au transformat în lei și de lei aia s-au dus și au cumpărat euro la data aderării în Uniunea Europeană cu 4 ani înainte. Și după aia au venit și mi-au făcut conversia. Și mi-au luat, deci vreau să spun că și chiloței de pe mine i-am dus. Adică, numai că aici nu pot decât să râd de tine, pentru că dacă mi-e permis să spun, l-ai făcut primar cu mâna ta sau ți-ai făcut-o cu mâna ta. Bun. Corect? Dragii mei, cineva trebuie să și muncească, băi. Pe cât posibil, încercăm în fiecare seară, în fiecare zi să vă prezentăm niște români cu care ne mândrim. Ieri v-am prezentat niște români romi din Madrid, cu care ne mândrim, s-au bătut în mijlocul pieței din Madrid. Astăzi avem alți români din Galați cu care ne mândrim, niște taximetriști. Care ce credeți că au făcut ei ieri? Hai să ne uităm. Un tânăr gălățean de 19 ani a fost bătut crunt de taximetriști chiar de ziua sa. Tânărul abia își serbase ziua de naștere într-un restaurant, iar dimineața a chemat un taxi care să îl ducă acasă. Numai că, pe drum, între tânăr și taximetrist s-a iscat o discuție care a degenerat. Pentru a tranșa disputa, taximetristul și-a chemat colegii prin stația radio. În acel moment s-a dat alarma printre taximetriști, care au ajuns rapid în locul indicat de colegul lor. Taximetriștii au coborât din mașini și l-au bătut cu sălbăticie pe tânărul client. În imagine ni se vede cum, fără să riposteze, tânărul este lovit cu pumnii și cu picioarele și chiar cu bâte de baseball. Agresorii aruncă la un moment dat și cu pietre și își nimeresc victima în cap. În altercație, tânărului i-a căzut și telefonul mobil din buzunar. Cel mai probabil a fost furat de unul dintre taximetriști. Poliția din Galați a deschis un dosar penal pentru loviri și alte violențe, furt și distrugere. Adolescentul bătut are nevoie de 18 zile de îngrijiri medicale, conform medicilor legiști. Polițiștii urmează să îi identifice pe toți taximetriștii care au participat la altercație. N-a fost cu minte, Victor, vezi? Cred că mai bună reclamă pentru Uber nu puteau să facă băieții ăștia. Eu asta aș da o în buclă și aș scrie, vreți siguranță, folosiți Uber. Pe toți jegoșii ăia... Nu le spune așa. Ba, le pot spune. Deci eu, ca și tată de copii care au 19 ani, păi eu... Tatăl copilului ăla să fiu, eram de mult și căutam după pe ăia. Nu mai trebuia să ajungă la... în fața instanței, ca să zic onorată instanță, sau să zic așa, onorată instanță, mi-am ispășit deja vina. În fine, dragii mei, o să închidem cu o știre, la fel de proastă, ca o zi de ploioasă de vară. Faptul că acum e oficial, am aflat astăzi că românii și bulgarii, da, ce ne interesează pe noi de frații bulgari, ne interesează de noi, românii și bulgarii au printre cele mai mici salarii din Europa. Suntem fraieri Europei la acest capitol și cu acest gând minunat și pozitiv, eu și Victor Lungu vă mulțumim că ne urmăriți și vă lăsăm în compania minunată acestei știri. Ne vedem mâine! Ultimele date ale Eurostat confirmă că românii și bulgarii sunt cei mai prost plătiți angajați din Uniunea Europeană și asta în pofida creșterilor salariale din acest an, cel puțin în cazul nostru. Inclusiv cu aceste creșteri, românii sunt de 4 ori mai prost plătiți decât media la nivel european. Potrivit Eurostat, costurile forței de muncă pe oră au variat între 5,4 și 43,5 euro în toate statele membre ale Uniunii Europene. Cele mai scăzute costuri orare se înregistrează în Bulgaria și România, iar cele mai ridicate în Danemarca, Luxemburg și Belgia. Pe ultimul loc în clasament se află Bulgaria, cu puțin peste 5 euro pe ora de muncă, urmată de România cu aproape 7 euro. Urmează 8 țări din fostul bloc comunist, care au costuri pe ora de muncă mai mici de 10 euro. Cele mai mari costuri pe ora de muncă sunt în Danemarca, aproape 44 de euro, în Luxemburg puțin peste 40 de euro, Belgia aproape 40 de euro,
urmate de Suedia, Olanda și Franța. Un simbol al bogăției cetățenilor este și moneda unică europeană. Statistica Eurostat relevă că acolo unde circulă euro, veniturile sunt mai mari, o medie de 30 de euro pe oră în țările care au euro în circulație, față de 27 de euro în statele cu monedă națională.